Care dintre confesiunile creștine astăzi poate spune, cum suntem noi îndreptățiți a spune, că putem trăi o stare teopatică, adică ne comunicăm cu Hristos însuși. Că și sectare zic că imită ceva pe acolo. Dar de unde, Dar de unde? Încât raportarea noastră la Sfânta Euharistie și raportarea noastră la un adevăr. Mă folosesc de ideea asta pentru a să spune că noi n-am rămas în istorie decât pe socoteala credinței noastre în Sfânta Euharistie. N-am fi existat. Pot aduce probe. Și că, tocmai datorită apartenenței noastre la această credință, la acest sânge harismatic, care ne privește pe noi, pe români, ne-au asigurat dăinuirea în lume, în istorie. N-a mai fi existat. Când se va pierde autentica practică de pricistuire, așa cum am încercat eu cel puțin minimal să prezint lucrurile, nu mai existăm nici noi. Noi nu existăm decât pe socoteala asta, nu pe alte socoteale. Încât, în calitatea noastră de preoți, nu putem să tăcem. Subiectul poate să fie introdus în tematica noastră. Dacă considerăm felul în care Hristos, la Sfânta Liturghie, se imprimă, în primul rând, în sufletele celor care se comunică pâine și vin. Îngerii se comunică în sensul în care ei nu au nevoie de trup ca să se comunice. Și ei realmente se comunică. O dovadă a lucrului ăsta i-ar fi următorul. Noi începem Sfânta Liturghie cu un imn. Liturghia, cum zicem noi, a credincioșilor. Noi care pe cheruvim cu taina închipuim. O traducere corectă acestui text, care cândva a fost tradus în limba română, este următorul. Noi care ne împărtășim împreună cu îngerii. Temeiurile pentru care noi ne împărtășim împreună cu îngerii sunt foarte multe, și liturgice, și biblice, și tradiționale, în general. De ce am revenit asupra împărtășirii îngerilor? Pentru că în sensul în care să împărtășesc îngerii, să împărtășesc și morții care au adormit în nădejdea învierii. Legătura noastră cu morții are o chestiune de o semnătate deosebită. Noi nu alcătuim o biserică autentică decât în legătură cu ei. Și dacă luăm actul comunicării în sine, constatăm următorul lucru. Că pe noi nu ne comunică Hristos, că El este Cel care comunică, imediat după prefacere. Pâinea și vinul se prefac la epicleză, cum vorbim noi în sensul teologic, ci este o spațiu. Pomenim pe Maica Domnului, celelalte, și apoi urmează comunicare. Din ce cauză? Nu ne împărtășește pe noi Hristos, Domnul, fără să ne confere o misiune. Cu ocazia împărtășirii noastre, noi primim și o misiune de făcut. Și îngerii primesc o misiune. Și sfinții. Se vorbește așa de mult în zilele noastre de Sfântul Nectarie. Multe minuni. Eu sunt foarte fericit de treaba asta. Dar nu totdeauna se pune pe socoteala euharistică intervenția Sfântului Nectarie. Ei,
dacă se comunică morți. Ori ei nu primesc nicio misiune în legătură cu noi. Hristos, prin înviere, a schimbat condițiile ontologice ale existenței. Învață, să zic așa, studenți de rost formula, dar ei trebuie să meargă până acolo încât să știe că nu mai există moarte. Nu? Sfânta Euharistie a desfințat moartea. Evanghelia de astăzi ar putea să fie o probă că nu mai există moartea, pentru că suntem îmbogățiți în Dumnezeu. Morția aceea pentru care aducem noi prescură la biserică și pentru care preoții iau mirida, să comunică momentul în care se rostesc cuvintele. Spală, Doamne, păcatele celor ce s-au pomenit aici, în preacinstitul sângele Tău pentru rugăciunile sfinților Tale. Dar dacă ei se comunică, nu au nicio înrăurire a vieții noastre. Asta e o bucurie nemaipomenită pentru cineva să știe că el se găsește în legătura aceasta euharistică cu părinții lui, sau un soț în legătură cu soția lui, dacă a plecat înainte, sau invers. Încât relațiile dintre noi toate nu se alcătuiesc decât în funcție de o minune, care noi zicem miracolul euharistic. Miracolul euharistic, cu o vorbă care a pătruns la noi mai de mult. Mi se pare că a folosit-o Părintele Arsenie. Sfânta Liturghie ține lumea, dar Sfânta Liturghie ține și neamul românesc. Nu semnează că mă duc la biserică spectator și să închipui că liturghia mă mai ține pe mine. Asta nu. Mai ales că am mai spus odată, că ar fi cazul să facem pe socoteala prescurii o emisiune. O vom face. Nu? Altă dată, fiecare din membru din familie își ducea prescura lui, la modul singular al cuvântului. Din ce cauză? Pentru că acolo unde există prescura și există un nume și preotul identifică raportul între nume și între prescură, de acolo se scoate miridă. Pentru că cel pentru care se scoate miridă, dacă rămâne el inconștient în biserică și nu participă, păi vorbim de lucrurile astea așa, literar. Da? Nici de cum, într-un sens în care trebuie să fii cutremurat. Eu și mă întreb așa, chiar cu cei care se comunică, în momentul în care se apropie de el, nu e cutremurat? Nu ia în primire frica? Care frică? Care ar fi trebuit să o aibă în momentul în care a intrat pe ușa bisericii. Constat, credincioșii noștri intră pe ușa bisericii, acea ușă în fața căreia au auzit cândva la Paști pe preot că bate cu crucea în ea și deschide porțile vaste să intre împăratul măririi. N-am auzit, n-am văzut să se închine pe ușa aceea de o semnătate nebănuită. Ei, de ce spui treaba asta? Tocmai că am văzut vineri. Am intrat în biserică după o credincioasă și am văzut-o cum și-a făcut de 3 ori cruce în fața ușilor. Dacă mă ascultă un preot, să primească de la mine un îndemn. Când ajunge să cădească icoanele din biserică, și mă opresc atât, să cădească icoanele din biserică, că pe credincioșii îi cădește tot ca pe niște icoane. Sunt niște icoane. Chipul lui Dumnezeu este în ei. Numai că sunt și niște icoane, să zic așa, limpezite în apa Sfântului Botez și a proximei cu minecători, cu trucul și sângele lui Hristos. Zic,
când ajung în fața ușilor de afară, să le cădească că altădată erau numite uși împărătești și au o valoare pe care o poate imprima în sufletul nostru sărbătoarea pe care am avut-o, intrarea în biserică. Intrarea în biserică putem noi conta când vorbim despre vrednicia noastră de a ne comunica la momentul euharistic respectiv, auditoriu. Ce poate să fie cel care îl poartă pe Dumnezeu luând Sfânta Comunicătură? Mai mic puțin decât îngerii a fost zidit odată, însă prin comunicare omul se îndumnezeiește, că este în templul Duhului Sfânt, că este chipul lui Dumnezeu de data asta ridicat până acolo unde El a devenit Fiul lui Dumnezeu Tatăl și frate adică Dumnezeu Fiul. Încât ce este omul, e într-adevăr un lucru suprem. Și orice om, însă cel botezat, sigur că intră în categoria aceasta care face ca omul să fie într-adevăr moștenitor a împărăției lui Dumnezeu. Eu aș mai vrea o completare în legătură cu cele spuse în ce privește preocuparea noastră pentru morți. S-a pierdut ceva în tradiția noastră. Vedeți, colindele au început în ziua de intrare în biserică. Poate în unele locuri mai zăbăvesc oamenii până la Sfântul Nicolae. Dar așa, să zic, un punct de plecare al colindelor este respectiv. În vremea dinainte, în toate casele unde peste an a avut loc un deces, intrau fetele la colindă. Astăzi nu mai există o colindă pentru fete. Nu! Aș vrea să mă anunțe cineva, să-mi spune chiar, da, domnule, mi-a rămas în state. Fetele, la Sfântul Nicolae era și o expresie, sunt scoase fetele din casă și făcute, cum se zice, cu gură de ea, fete de crai. Mă rog, nu contează lucrul acesta. De ce fetele intrau? Pentru că erau pregătite, ele erau lioare. Nu vreau cum să extind toată ideea, dar vreau să zic că și morții aveau parte mai întâi ei de colindă. Dar noi nu colindau tineri, ci fetele. Și fetele erau pregătite în sensul acesta care ne descoperi nou adevărul că la drept vorbind la temelia neamului în cele din urmă trebuie să identificăm castitatea. Fetele sunt curate, fetele care au fost curate, castitate. Și fac acum legătura între fetele care își aduc prescură la biserică pentru că ele își aduc propria lor castitate. Contăm pe modul în care neamul românesc poate fi salvat prin castitate. Fie a fetelor ăstora care colinda altădată cu lucruri ceva mai importante, dar acum am renunțat la ele din cauza timpului, și călugărițele. Să știți că fetele astea care se retrag la mănăstire și își trăiesc castitatea, în sensul în care devin din rasofore, călugărițe, și apoi o viață întreagă închinat, nu fac doar numai pentru el, fac pentru neamul întreg. Modul în care Hristos
le duce castitatea asta până la altarul cel mai presus de cerul, pentru că să împărtășesc este într-adevăr salvator. Asta am vrut să completez la fel. Și poate să mai existe. În orice caz, aș putea să amintesc de o prântură de asemenea dintr-o colindă. Cei boieri bătrâni, precum s-au rugat, Dumnezeu le-a dat masă gălbioară, lumină de ceară, lumină care ne dă. Pomul răsădit cu mere de argint. Vântul trăgăna, merele îi pica, îngerii veneau, de le culegeau și le trimiteau sus la sufletele, pe o gură de rai, pe o fată de rai, să mânce și el. Deosebit. Sunt niște tradiții în care pomul apare încă de pe acum. Și pomul acela face legătura cu sufletelele. Și vedeți că pomeneam mai înainte de luminarea aceasta, lumină de ceară. Da? Astea sunt toate elemente ale unei șerpe. Asta e simbolica luminii de ceară. Apoi în legătură cu frântura cealaltă de colindă pe care o spusesem înainte, că s-a prinde lumânările. De vedeți, s-a prindea lumânarea și în casa respectivului. Și asta vreau să zic. Că fetele erau cele care duceau colinda. Că ele începeau colinda în viața statului. Sigur că la Crăciun sau chiar începând de la Sfântul Nicolae apar și cetele de băieți. Dar e un lucru pe care parcă l-au uitat și folcloriștii noștri. Dar tradiția neamului nostru este în primul rând euharistică. Altă ocazie, dacă ne mai întâlnim în postul acesta, știți despre ce aș vrea să vă vorbesc? Despre drumul Sfintei Liturghii în vremea postului. Ca să știm cei de astăzi ce a însemnat oarecând colacul. Colacul acela de care se folosesc tinerii, pe care îl cer de la casele unde colindă și așa mai departe. Trebuie să aibă duhovnicul lui. Pentru că fără să ai duhovnic care răspunde el cu propriul lui destin, nu la modul profesional al cuvântului, de cel care se comunică, lucrurile ajung în desciocălare. Deci ordinea canonică trebuie observată. Fiecare credincios, încă o dată spun, să-și aleagă cum își alege duhovnicul. Să se roage pentru Duhul. Rolul duhovnicului nemaipomenit. Te pune în legătură directă cu Dumnezeu. Pentru că dacă Sfânta Euharistie nu te ajută și nu face din tine ceea ce am exprimat într-o definiție dinainte, însemnează că te osândești. Sfântul Apostol Pavel ține să spui că unii din cei care se comunică cu nevrednicie pătimesc și unii mor. Asta e un avertisment cutremurător, nu doar pentru cel care se apropie de Sfânta Euharistie, ci cutremurător pentru preotul care comunică. În ce privește viața sau rara împărtășarea, eu am spus-o. Este neîntreruptă și poate fi rezolvată. Eu n-am dat toate soluțiile acum, pentru că n-a fost cazul. Am atras atenția că îmi fac și eu
o datorie de conștiință în fața destinului neamului românesc. Sensul pentru care am introdus acest subiect în discuție. Copiii. E un lucru foarte important. Da, până la 7 ani de zile, copiii se pot comunica. Avem chiar acoperire sinodală în sensul ăsta. Se pot comunica. Dar nu însemnează că părinții care își trimit copiii să se comunice rămân fără o încărcătură de responsabilitate. Deci, nu e oricum, nici împărtășirea copilului. Dar ei ar salva ceva. Ar salva o situație foarte, foarte dificilă din punct de vedere duhovnicesc, pentru că sunt solicitați credincioșii să se comunice și ei nu se prezintă fața asta. Copiii ar putea să fie educați în sensul ăsta. De la ce vârstă ar trebui să se comunice? Nici nu putem pune treaba asta. În pântecele macilor. În pântecele macilor, dacă sunt într-un fel oricare, dacă mama se comunică, nu însemnează că nu există nicio înrăurire asupra copilului care se zămizlește în pântecele ei. Și aici trebuie să avem plasat un avertisment a femeilor gravide care se comunică. Lucrurile iarăși mai complicate, că în viața satului, să știți de la mine, femeile se și descopereau cu un anumit semn. Femeile sunt gravide și se duc și cinstite în chip deosebit că se apropie de Sfântul Altar. Așa. Dar să revin la copii. Maica Domnului de la vârsta de 3 ani a fost dusă în templul din Ierusalim. De la 3 ani copilul ar trebui în mod regulat să știe că el duminica se duce să se comunice. Cine le oprește? Dacă biserica nu vine cu pretenție a unei spovedanii imediat. Să mai pună o discuție. Păi da, uite, copiii nu pot să țină să nu mănânce. Nici o supărare. Nici o supărare dacă copiii respectiv au mâncat ceva sau au gustat ceva, cum să zic, au băut un pic de apă. Nu. Aș putea să o dau pe socoteala faptului că la cina cea de taină, mai întâi, cenicii au mâncat și pe urmă s-au comunicat. Nu ce cred. Să nu se puie la îndoială ce însemnătatea care o are Sfânta Euharistie. Adică, nu da să mănânce. Nu. I-a încheiat cu mâncare. Așa că nu e nicio primejdie din punctul ăsta de vedere. Și ar putea să fie. Chiar am constatat, în parohiile unde copiii se comunică, ai totul sentimentul că cineva se apropie de Sfântul Altar. În primul rând, în legătură cu cei bolnavi. Nu sunt obligați la post. Să mă refer la o categorie specială. La diabetici. Nu. Totuși, trebuie să observe ceva. Sunt câteva zile pe care nu pot să le treacă cu vederea. Peste săptămână, miercurea și vinerea, și în postul mare, dacă prima săptămână nu pot posti, să zicem, din privința gravității situației sănătății, apoi să postească ultima săptămână a patimilor. Încolo nu au obligația de post. Și dacă pot să dea mâncare, să facă milostenie, asta e un lucru care, într-adevăr, îl plasează pe om în fața misterului euharistic. Nu pot posti, dar pot dărui. Asta e foarte bine. Iar dacă te duci cu mâncarea, dacă te duci cu mâncarea de dulce, să zic așa, la niște oameni săraci, aici trebuie să
să înregistrăm următorul lucru. Dacă săracul acela nu are decât pâinea ta, dă-i-o. Sau mâncarea ta, chiar că e de fruct, i-o dai. Dar în cazul că el totuși poate să țină rosturile postului, găsește prilejul să-l milostivești, să te înduri de el atunci când intră într-o anumită rânduială. Că oricât ai fi de suferind, te poți încadra. Și anume, suferința nu-i de fruct, că de post. Nu? Așa că suferința ține locul nevoinței de a post. Iată, am văzut. Nu obligă pe nimeni, domnule, pentru că asta ar fi o rigiditate care n-ar corespunde unei spiritualități. Nu poți să te duci la biserică bunăoară mâncat, pentru că nu te poți ruga dacă te duci postit, adică înfrânat, n-ai mâncat. Curge altfel rugăciunea. Deci ele se condiționează în sensul care se ajută. Dacă se poate folosi vinul din conel, se poate folosi numai în caz de necesitate. Altfel, are când vinul era pregătit bob cu bob și fiecare podgorean își avea vinul pe care îl aducea la biserică. Dar în lipsă de un asemenea cadru de pregătire a vinului, se poate aduce în legătură cu prescurile. Prescurile se coceau acasă. E o tradiție că femeile, anumite femei bătrâne doar sunt cele care pot să facă prescuri. Lucrurile nu sunt așa. Lucrurile sunt de felul următor. Și anume, pe baza preoției creștinului, toți creștinii pot să facă prescuri. Chiar s-a recomandat. Dacă n-aș putea spune că n-a făcut niciodată nicio prescură, dar trebuie noi, preoții, să facem prescurile. Că într-un fel oricare începe Sfânta Liturghie de când se face prescură. Biserica totuși, dacă a strecurat ideea aceasta, care a prins că nu toate femeile să facă prescuri decât cele care sunt, după expresie, iertate. N-a făcut un sensul în care o femeie, prin rostul ei lunare, și-ar pierde demnitatea de preoție împărătească, așa se numește, adică credincioșul. Nu. Poate chiar ar avea obligație să facă prescura. Dar sunt prea multe din acelea care nu știu că atunci când se face o prescură, e acțiune preoțească. Să zicem, când face prescură, fără să-și dea socoteala, gama, drăcuiește. Păi cui a făcut prescura? N-a făcut-o vrăjmașului? Deci chestiunea este de ordine moral. Nu de alt ordine. Încât ar trebui să introducem în mintea femeilor că cea mai mare demnitate pe care o încredințează unei femei biserica este de a fi un fel de preot care face prescură. Dar situația, v-am spus, a faptului că făceau babele prescurile era legate doar de evlavia lor de altă dată. Știți că generațiile, în scurgerea lor, apoi au suferit un proces de pierdere adevărate piozități, adevărate evlavii pentru lucrul ăsta. Este unul dintre lucrurile cele mai mari care se pot face într-o casă. Până acolo trebuie să mergem, încât să ne dăm seama că creștinismul românesc
are un titlu de glorie, cum nu știu dacă îl mai au alte națiuni. Și anume acela că, ca să cultive grâu în care se facă prescurile, au însămânțat vârfurile de munte. Și la ora actuală se identifică 12 terase agricole, unde în primele vreme ale creștinismului se cultiva grâu ca să fie adus la biserică. Ele trăiau și dintr-o perspectivă a unui creștinism cosmic. Soarele săvârșește Sfânta Liturghie pe cer. Cine mai senzizează vibrația sufletească cosmică a soarelui care săvârșește Sfânta Liturghie pe cer? Trăiau în alte condiții de gândire. Și ăsta e un lucru foarte important. De unde știm noi? Că la ora actuală identificarea acestor nu se mai cultivă pe vârful munților, pe crestele munților, 12 terase și cuprind toți munții, domnule. Un fenomen care nu se mai găsește, poate întreaga lume. De unde știm? Că în același timp peșterile erau pline de altare. Peștera duce în legătură cu ceea ce însemnează de fapt biserica, unde a pătimit și de unde a înviat Hristos. De mormânt, peșteră, cât lucru este frumos. Biserica până de la dinsuși, care se păstrează din primele vremuri ale creștinismului, încă are în interiorul ei semi-obscuritatea aia care te duce cu gândul la creștinii care mai întâi au adus jertfă în peșteri, în morminte, sau catacombele. Noi astăzi închipuim că catacombele au fost niște, să zic ca încăperi subterane unde se ascundeau creștinii. Dar de unde? Erau bisericile de la începutul creștinismului, care aduceau în asemănarea lui cu mormântul din care s-a născut Hristos. Așa că lucrurile, într-adevăr, pentru noi sunt foarte importante. Și de altfel, cel care poate face legătura între biserică și Sfânta Euharistie este numai acela care, într-un fel, totuși trăiește perspectiva unui creștinism cosmic. Drumul de acasă până la biserică, cu prescura mână, este foarte semnificativ. Nu duci prescura la biserică pentru că o pui în geantă și o duci până acolo, sau o iei în mână și o duci, ci pentru că îi reproduce drumul pe care îl săvârșeau cei care se comunicau, se botezau și apoi se duceau la biserică să comunice. Și noi rostul acesta le păstrăm în ceremonialul slujbei învierii. Înviere. Și se duce cu prescura aceea și o duce la biserică. Și o duce ce are mai de preț. Nu cu cel mai de preț, pentru că dintr-o prescură, dar nu pot dezvolta tema, dar cel puțin să o enunț. Dintr-o prescură, Hristos creează pentru a doua oară întreaga lume. Îmi pare rău. Dar poezia e de remarcat. Așa. Nu este o poezie fără să ne exprime pe noi. E poezia lui Nichifor Cralnic, care merită să fie învățată de tinerii noștri și chiar să intre, să zic așa, într-un viitor folcloric românesc autentic. Va mai fi așa ceva, Părinte Profesor? Acum nu vreau să fim... Nu suntem ca cei care n-au nădejde. Așa. Șansa noastră nu se pierde niciodată. Dar asta nu însemnează să nu fim realiști și să nu încercăm și pe socoteala noastră
salvarea sufletului românesc. Sufletul românesc. Există și un eu personal, dar există și un eu etnic. Cel care trăiește o viață liturgică de felul în care apropierea de Sfânta Euharistie nu este nici rară, nici deasă, ci continuă, are la îndemână calendarul. Și se înțelege că pe socoteala sărbătorilor își poate potrivi și un post înainte de a se comunica. Dacă postul de vinerea este totdeauna postul tradițional pentru toți credincioșii și se comunică duminică, e destul să mai postească sâmbăta. Și în cele din urmă, ritmul acesta poate să fie adecvat, mai ales marilor posturi. Până în postul Crăciunului nu se poate pune o problemă de genul ăsta. În postul Crăciunului, de ce să te spovedești odată la începutul postului și odată la sfârșitul lui? Și încă ceva, un lucru foarte important. Comunicările din sărbătorile împărătești. În ziua de Paști să comunică toți creștinii. Nu numai că o zi de Paști să comunică, o săptămână întreagă. Trebuie să postești? Nu. Că nu se postește. Și te comunici o săptămână întreagă. Și nu vă spui o părere, că este un canon. Mi-aduc aminte chiar cu drag. Când ziua de Paști, mă duceam și comunicam la Lisa, unde a fost preot, pe toți credincioșii noștri care nu puteau să vină la biserică pentru că erau bolnavi. Dar este să comunice exact în ziua de Paști. Și celelalte zilele fără post. Că dacă eu v-aș fi prezentat lucrurile mai cu din adinsul în seara aceasta, ați fi constatat că în post, împărtășania te pune în legătură cu ce însemnează că tu, împărtășindu-te, vestești moartea Domnului. Și în zilele de praznic, mai cu din adinsul, aceeași împărtășanie te pune în legătură cu învierea Domnului. Cine nu se comunică în ziua de Paști, nu știe nici ce-s Paștele, nici ce-i postul. Nu știe, Domnule. Ăsta e adevărul. Pentru a ști, nu-i destul a citi. Pentru a ști, însemnează să ai o inspirație pe care ți oferă biserica, dacă ești credincios, așa, după rânduiala de totdeauna pe care ea a stabilit-o. Încât își găsește fiecare și ritmul, dar să știți că pentru mine personal este o preocupare intensă la ora actuală să demonstrez oamenilor că ei pot să țină de o împărtășire neîntreruptă. Pentru că fără împărtășirea asta neîntreruptă, tot ce spune Sfântul Apostol Pavel ca viață în Hristos, viață cu Hristos, rămâne ceva dezrădăcinat de taina mare pe care ne-o descopere și ne pune Hristos la îndemână prin Sfânta Iohană. Mare lucru. Un lucru mai mare decât acesta nu pot să spun nimeni. Dar nici nu există ceva care să se compare cu el. Ce însemnează a doua venire? Pentru că noi terminăm rugăciunea primirii Euharistie cu cuvintele: dă-ne nou să ne împărtășim cu tine în ziua cea neînserată a venirii ta. Că a doua venire nu este altceva decât pogorârea pâinii din cer. Nu? Asta este a doua venire.
totul se cuprinde în această înfricoșată taină. Dincolo de ea nu mai există posibilitatea nici de a gândi. Și până la ea se cuvine să fim atenți de ceea ce ne comunicat și ne comunică drept revelație divină Sfânta noastră. În primul rând, femeile să nu considere cumva că ar pângări cu ceva biserică. Există mentalitatea aceasta. Există mentalitatea, dar mentalitatea merge până acolo unde merg prevederile Vechiului Testament. Din punct de vedere igienic, noi avem grija noastră. Dar asta nu însemnează că ar pângări. Păcatul pângărește ordinea divină a lucrurilor. Păcatul. Acolo nu. Știți? E adevărat că și de igienă trebuie să avem aminte, cum avem aminte de igienea noastră în general, că tot mai mult atunci când este vorba de un lucru așa de sensibil pe socoteala femeilor. Noi ne naștem din nou în taina Sfântului Botez. Ca să ne naștem din nou în taina Sfântului Botez, trebuie să punem taina aceasta Sfântului Botez tot în legătură cu taina Sfintei Euharistii. Onoară Sfântul Ioan Gură de Aur ține să spune că noi ne-am botezat în sângele lui Hristos. Dar nu în sensul în care apa ar fi sângele lui Hristos, ci în sensul în care minunea aceasta euharistică are o implicație și în taina Sfântului Botez. Poate prea să mă întrebe de altceva. Cum am afirmat eu ideea că noi ne ducem la biserică, precum a intrat și Maica Domnului, să nască pe Hristos. Păi îl naștem pe Hristos în sufletul nostru. De fapt îl naștem pe Hristos tot cu Dumnezeu. Adică în momentul în care m-am comunicat, chiar eu sunt cel care înnoiesc propriul meu botez și în același timp sunt un om în Hristos. Nu pot spune despre mine că sunt în Hristos dacă nu ajung în legătură cu lucrurile acestea atât de mari și atât de înfricoșătoare. Spovedania ar fi o naștere din nou? Spovedania. Spovedania este o înnoire a botezului. Și botezul, fiind o naștere din nou, ea pe socoteala Sfintei Euharistii m-a dus pe mine la condiția de naștere din nou. Dar misterul ăsta, Sfânta Euharistie, înnoiește și botezul, și cununia. Uite, e un lucru asupra care nu știu dacă credincioșii ne-au gândit vreodată. Și anume, slujba cununiei, la ora actuală, nu se face cum s-a făcut vreme de 800 de ani. În cadrul Sfintei Liturghii. Și în momentul în care primesc, așa zisul în ghilimele, doar paharul mântuirii și el e un pișcot și miere de albine, asta e un simulacru care nici nu ar trebui să-l mai cugetăm. Ar fi fost momentul când să se cuminice. Ce face sudura între soț și soție și din doi face unul. Păi sângele lui Hristos. Păi nu numai faptul că se rostesc niște cuvinte acolo. Euharistia face cununia. Dar de ce amintesc eu acum? Ce se întâmplă atunci când soții se găsesc în biserică și se săvârșește Sfânta Liturghie? De câte ori soții se găsesc în biserică, de atâtea ori își actualizează momentul în care s-au cununat. Pot să fie ei cât de vârstă ar fi, în Sfânta Biserică știți ce sunt? Mire și mireasă. Cu copii lângă ei, cu nepoți lângă ei, n-are a face. Asta este puterea Sfintei Euharistii, că actualizează momentul cununiei.
și actualizează și botezul și actualizează și mirungerea. Și pentru asta am zis că e o naștere din nou. Expresia aparține Sfântului Simeon, noul teolog. Și apoi trebuie să știm că așa de profund că Sfântul nou teolog, aproape că nu avem de la Sfinții Apostoli până la el. E adevărat, pe aceeași linie. Dar el ne spune ceva mai vibrant. Adică fiecare din noi, într-un fel oricare, trebuie să fim o Maică Domnului. Nu? Până unde merg lucrurile? Adică curăția asta, care ne vine nouă din împărtășirea cu trupul și sângele Domnului, este într-un fel identică cu curăția la care a ajuns Maica Domnului. Pentru că e o lucrare nu de pe pământ, încă o dată spun, ci din cer. După părerea mea, lucruri mai mari decât acestea nu există. Nu există mai mari decât acestea. Suntem în domeniul lucrurilor celor mai mari posibile. Și dacă nu ar fi prinsă toată tradiția noastră populară, Doamne, în lucruri de felul ăsta, nu putea spune că noi ne-am născut prin misterul Iohan. Că ne-am. Și că tradițiile noastre sunt atât de valoroase încât, dacă ar fi să le comparăm cu altor popoare, chiar n-ar avea egal. Pentru că ne-am păstrat. Prin ce? Încă o dată spun. Prin faptul că am ținut postul. Faptul că noi am ținut postul a fost cel mai mare lucru din toată istoria noastră. Când părăsim postul, să știți că puteți zice, nu mai suntem români. Credinciosul are dreptul să-și aleagă duhovnicul. Sigur. Dar duhovnicul, ca să primească pe un credincios, trebuie să vie cu dezlegare de la preotul pe care l-a avut duhovnic. Nu oricum. Dacă ne aduce dezlegare, primul duhovnic este cel care, o persoană care a botezat-o. Și să continuă. El are dreptul să-și caute alt duhovnic. Numai cum și medicul, nu? Dar între medic și duhovnic totuși există o mare deosebire. Și anume, când e vorba de medic, te gândești care este cel mai bun. Și nu mai întrebi pe nimeni. Și te poți duce acolo că nu are voie nimeni să se supere. Când e vorba de duhovnic, lucrurile sunt mai complicate. Cine ți rânduie duhovnicul? Cel de sus, în urma multelor tale rugăciuni. Pentru că duhovnicul este un organ al Duhului Sfânt. Și în calitate de organ al Duhului Sfânt, îți ia mâna ta și o pune în mâna lui Dumnezeu. Încă chestiunea nu e chiar așa de simplă. Sau un mod de a se spovedi aleatoriu, să zic aleatoriu, într-o parte negustoresc Sfânta spovedanie. La un duhovnic îi spun una, la celălalt îi spun cealaltă și așa mai departe. Și asta nici vorba. A avea duhovnic este un lucru cel mai important în vederea pregătirii tale pentru Sfânta Euharistie. Nu e, cum să zic, o obligație de a rămânea exact la preotul de parohia de care atârd. Dar tu și te duci să te cumineți în altă parte și într-un fel nici nu mai faci parte din parohie. Care este definiția parohiei? Parohia este unitatea care strânge pe credincioși și care se împărtășesc dintr-un potir. Asta e parohia. Atunci să gândească lucrurile în funcție de acest adevăr. Nu? Da. Ultima împărtășire precedată de o spovedanie corectă
îngroapă toate greșelile pe care le-a săvârșit până într-un anumit moment. Numai că alegerea duhovnicului și spovedania respective să nu fie o glumă. Ce are de făcut? Să constate dacă duhovnicul respectiv îi ia destinul în mâinile lui. Și dacă ia destinul în mâinile lui, lucrurile merg în sensul în care sufletul se limpezește. Dacă nu ține seama de lucrul acesta, fără îndoială că va merge în continuare pe trepte de râpă. În situații de felul acesta, poate chiar și în alte veacuri, nu numai în veacul nostru, interveneau episcopi. Sunt o serie de păcate pe care preoții nu le pot dezlega. Credincioșii noștri nu știu de un loc de felul ăsta. Nu le pot. Numai episcopul le poate dezlega. Așa că nu vreau să ne referim concret la cele la păcate, dar să se știe și un adevăr de felul acesta. Iar în ce privește pe preoți, dacă am ocazie vreodată să vorbesc mai mulți la oaltă, am să nu spun. Dar, încă o dată spun, o spovedanie corect făcută, care presupune următorul lucru. Să nu fie pocăința mai mică decât crima săvârșită. Asta e un semn al deslegării. E un lucru pentru orice suflet, ușor de îndeplinit, dacă respectivul suflet are cu adevărat chemare la Dumnezeu. Nu-i pierdut nimic. Pierderea nu poate fi decât una și absolută, care este aceea a bogatului căruia i-a rodit țarina. Și nu știe că el are o bogăție întreagă alta decât pe cea care contează doar pentru lumea aceasta. Mulțumim frumos pentru prezența în această seară în emisiunea Flori de Pateric.